Și o să începem prezentarea noastră de pe malul celălalt al Dunării, de la Lepenski Vid, site arheologic, care face parte din cultura Turdaș-Vinca. Dacă trecem malul pe malul românesc, o să găsim prima formă de manifestare artistică a lui Homo sapiens și mai mergem înapoi în timp încă 5.000 de ani. Până la... Ce vedeți dumneavoastră pe acest semn? Ce se distinge? Vizibil. Prima formă. Rom. Practic v-am introdus în povestea multimilenară a Romului, care începe 11.000 de ani înainte de Hristos. O să continuăm povestea Romului cu inaturcului Mehenin, 11.000 înainte de Hristos, Constantin Brâncuș Gorj, și o să finalizăm la sfârșitul acestei prezentări această poveste multimilenară a Romului. N-avem unde altundeva decât în Craiova, următorul slide. Cine dintre dumneavoastră recunoaște această imagine? Este un vas de lângă Craiova, mai exact, de lângă Cârcea, din Cârcea, iar la Iași Business Days, în 2016, am pus aceeași imagine, doar că diferea satul. Satul ăla se numea Isaia cu 2 de I, iar în satul respectiv s-a descoperit soborul de la Isaia, parte din cultura și civilizația cu putere. Aceste artefacte, eu le numesc deja artefacte, noi o să le folosim în viitor să facem ceva concret pentru a da o șansă copiilor noștri. Vrem să ne gândim la viitor, iar aceste artefacte vor fi parte din viitorul joc care noi îl vom construi, iar oamenii care se vor juca își vor spori grânele. Bineînțeles, trebuie să avem o viziune de dezvoltare, iar acum s-ar putea să fie informațiile pentru dumneavoastră prea incipiente. Trebuie să te gândești ce destinație vrei să fii tu, culturală, de nișă, ca să poți să te gândești și să gestionezi acest flux cum curge Dunărea spre profilul de turism. Noi ne dorim în România să aducem turiști pe niște pachete de turism foarte scumpe și vom profita de avantajele neamului românesc, oferindu-le acces în viitorul joc să achiziționeze aceste artefacte care vor fi exagerat de scumpe. Pentru că altfel pățești ca Veneția. Te transformi într-o destinație care nu mai vrea turiști. Asta a fost cumva am sărit la finalul prezentării ca să înțelegeți dumneavoastră imaginea ce urmează în memorie și astfel încât să fiți capabili la un moment dat în prima pauză să-mi puneți întrebări și să vă clarific în persoană dacă sunt întrebări. Ca să ajungem la povestea multimilenară a Romului, o să trecem prin Țara de Piatră. Ieri v-am făcut o scurtă introducere în Țara de Piatră, care este primul voievodat statal al românilor, mai am 12 minute și mă înțeles. Primul voievodat al românilor cu 100 de ani înainte de crearea regiunii Valahi, țara românească. Această țară de piatră, identificată ca Țara Hațegului, Valea Jiului și Gorj, are niște particularități foarte importante. Am scanat povestea Văii Jiului în ultimii 5 ani de zile și am descoperit un număr de 50 de sfinți, dintre care 10 dintre ei sunt mai expresivi ca sfințul din Bucegi. Nu se termină aici povestea. Ne-am dus mai departe și am analizat toată istoria antică care poate să fie analizată și am asociat acest loc.
acestor imagini, care o să le vedeți în continuare, și vă las pe dumneavoastră la latitudinea dumneavoastră ce sunt acești sfinți până la urmă, dar povestea care noi ne pregătim să o inscripționăm în industria de blockchain și să o ducem la nivel european, este o poveste reală, bazată pe argumente istorice reale de necontestat. Noi, în 13 ani de activitate, nu am găsit absolut nicio sursă să ne spună nici măcar o virgulă de să modificăm.